Dear și lui Dimash, ce s-a întâmplat, de unde, cum, incredibil! Salut, sunt Bianca și sunt creatoarea metodei de educație muzicală pentru copii, care se numește Metoda Bianco. În ultimele săptămâni am citit 28 de pagini de comenturi și am avut parte de o dublare, dacă nu chiar o triplare a înscrișilor pe pagina mea, datorită unui comentariu pe care l-am făcut la un video de-a lui Dimash. În primul rând, pentru ca să mulțumesc din suflet tuturor dirșilor care mi-au lăsat un coment sub acest video, nu-mi vine să cred cât sunt de plăcuți, cât sunt de drăguți, cât sunt de educați, cu cât suflet îl urmăresc pe acest om și cât de multă iubire poate să existe în această comunitate. Nu cred că există un alt cântăreț sau o altă trupă care să aibă parte de atât de mult afecțiune din partea fanilor. Mulțumesc tuturor celor care s-au uitat, tuturor celor care au comentat, tuturor celor care s-au înscris. Am realizat că trebuie să fac un video în care să vă mulțumesc din suflet, pentru că nu se putea altfel și pentru că am și ceva de anunțat, dar în primul rând să vă mulțumesc din suflet pentru fiecare efort și minut și secundă pe care ați petrecut-o alături de mine în comentul piesei lui Dimash, SOS. Am făcut și o statistică a răspunsurilor voastre, câți dintre voi ați comentat și ca să mă ajutați, ca să mă încurajați, să mă faceți să mă simt binevenită în lumea lui Dimash, câți dintre voi ați avut critici, dar chiar și cei care au avut critici au fost atât de drăguți și au fost absolut nimeni nu m-a jignit în niciun fel în aceste comentarii și statistica spune că este incredibil, așa ceva nu se întâmplă. Deci este pentru că sunt în lumea Dimash, pentru că faptul că s-a întâmplat asta e datorită lumii lui Dimash, care cred că este o lume plină de înțelegere și de acceptare reciprocă. Vreau să răspund comenturilor care spuneau că nu reacționez destul de vulcanic la acest cântăreț. Nu, e adevărat, nu răspund vulcanic. Aș vrea ca toți cei care au avut aceste comentarii să fi fost în mintea mea. Sunt o persoană care am crescut în regimul sovietic de educație muzicală. Totul este mai rigid și mai rece, iar în momentul în care ascult muzică, nu reușesc să fac nimic altceva decât să o analizez. De aceea, pentru mine este foarte greu să ascult muzică de plăcere sau să ascult muzică pentru ca să dorm sau să mă relaxez. Pentru mine este aproape imposibil. Când aud orice frază muzicală, orice armonie muzicală, mintea mea începe imediat să analizeze ceea ce ascultă. Și bineînțeles că am foarte mulți interpreți pe care îi ascult cu plăcere în momentele în care pot să îmi permit să am un minut liber ca să ascult muzică, dar ceea ce ați văzut este o persoană în creierul căreia explodează zeci de idei în fiecare secundă. Și în sensul ăsta vreau să răspund și la faptul că spuneați că opresc în momente nepotrivite. Trebuie să opresc în momentul în care îmi vine ideea, pentru că știu că după o secundă o să-mi vină alte 20 de idei pe care trebuie să le analizez și mi este foarte greu să aștept sfârșitul frazei. Pentru că până la sfârșitul frazei îmi vor mai veni 100 de idei, de lucruri pe care vreau să le spun. Așa că ideea care este cea mai importantă, pe care o simt cea mai puternică, este cea care îmi spune oprește acum și opresc în momentul acela. Ce aș putea să corectez este, bineînțeles, să dau rewind în așa fel încât să auziți voi toată fraza.
dar toți cei care sunteți în comentarii ați auzit piesele de 100 de ori. Deci cred că nu este asta problema, că vreți să auziți piesa și fraza bine. Iar dacă știți muzică, știți foarte bine că ascultarea muzicii nu se oprește doar la fraze muzicale. În fiecare frază muzicală este o propoziție muzicală și în fiecare propoziție muzicală, dacă muzica este de calitate, acordurile se schimbă și fiecare acord are momente ritmice și momentele ritmice se divid în mici fraze și în mici momente, iar un artist, mai ales un artist mare, așa cum este Dimash, la fiecare 2-3 secunde îți oferă altceva. Deci pentru mine este foarte greu să las o frază întreagă. Pentru mine o frază întreagă sunt 20 de pagini deja scrise în creier. Asta doar că sper să înțelegeți de ce opresc poate în momentele în care pentru voi nu este ideal să opresc muzica. Sper să apreciați faptul că reacțiile mele sunt sincere. Nu am să cad niciodată de pe scaun și faptul că sunt persoane care comentează și care leșină în timp ce ascultă muzică sau plâng în hohote sau cad de pe scaun sau încep să-și rupă părul din cap, vreau să vă spun că nu este o reacție pe care eu o voi avea vreodată. În interiorul meu trăiesc muzica foarte intens, dar nu este ceea ce eu văd în jurul meu. Sunt înconjurată de muzicieni și de compozitori și de artiști și nimeni nu cade niciodată de pe scaun când ascultă un alt artist, indiferent de valoarea sa. Dimpotrivă, foarte des rămânem muți. Când un artist este foarte bun, rămânem muți. Pentru că din nou, sunt prea multe idei de exprimat în puțin timp. Tot analizând comenturile voastre, am făcut o listă a cântecelor pe care le voi comenta de acum încolo și cu această ocazie vreau să anunț Maraton Dimash. Deci de acum intrăm într-un Maraton Dimash, vreau să comentez cele mai importante piese pe care mi le-ați sugerat în comentarii și am să încep cu cea mai puțin cerută și am să termin cu cea mai cerută. Deci ordinea va fi Viva Dance, El Amor en Ti, Story of One Sky, Sinful Passion, Across Endless Dimensions, Olimpico, Ave Maria și Stranger. Deci acestea sunt în ordinea inversă a importanței pe care a avut-o în comentarii. Cel mai important, deci, a fost Stranger. Desigur, dacă recomandările voastre se vor schimba aici, în comment section, poate că voi mai adăuga și alte piese la acest maraton. Îmi va face mare plăcere să fac acest maraton. Regulile sunt: voi învăța despre Dimash doar din ceea ce îmi scrieți voi în comentarii și nu ascult piesele până în momentul în care nu fac reacția, pentru că vreau să aveți parte de o reacție sinceră. O altă întrebare pe care vreau să vă pun era dacă preferați să vorbesc în română sau în engleză. Vă rog să-mi răspundeți tot așa în comentariile de sub acest video. Până acum am aflat așa și vă spun toate acestea din memorie, citind comenturile voastre. Că nu este minion și că am greșit foarte mult spunând că este micuț, nu mi-am dat seama, mă bucur că este înalt. Nu cred că a fi minion este o problemă, sunt o persoană de statură foarte mică și îmi sunt dragi persoanele mici și când am spus asta, am spus-o fără niciun fel de judecată. Este înalt, practică sportul, arte marțiale, în not, a terminat conservatorul la pian, dar și compoziție, cântă în peste 16 limbi, încearcă să învețe acum chineza, are un range vocal de 7 octave,
Foarte mulți dintre voi au spus că este cea mai bună voce din lume. Este un ambasador internațional a binefacerii, deci are un mare suflet și mulți dintre voi mi-au spus că fanii lui nu îl iubesc doar pentru capacitățile extraordinare muzicale pe care le are, ci pentru sufletul lui, pentru faptul că nu este doar un artist, este un om absolut minunat și m-am bucurat foarte mult să descoper asta. Eu, un fanbase așa de iubitor, nu mi-am închipuit că poate să existe. Nu cunosc alții, unicii pe care îi cunoșteam erau cei al lui Lady Gaga, pe care ea îi numea mici ei monștri, spre deosebire de Dears. Dar eu așa ceva nu mi-am închipuit, că există atât de multă iubire pentru o persoană și vreau să vă mulțumesc din nou. Închei acest video întrebându-vă din nou dacă preferați să vorbesc în engleză sau în română, mulțumindu-vă din nou pentru comenturi, pentru răbdarea cu care m-ați corectat, pentru iubirea pe care ați arătat-o față de Dimash, pentru like-uri, pentru înscrieri. Vă mulțumesc din suflet. Mulți dintre voi au spus că Dimash are o atingere de aur. Să sperăm că este așa, mi-ar face mare plăcere să am și eu urmăritori care să aprecieze ceea ce fac. Mă bucur atunci când ceea ce fac ajută. Vă mulțumesc încă o dată și vă aștept la maratonul Dimash.